Poveste emoționantă în Statele Unite. O adolescentă de 16 ani își va putea îndeplini ultima dorință numai datorită colegilor și profesorilor. Fata, care suferă de cancer în fază terminală, mai are un an de trăit și visul ei este să vadă lumea. He's just a calf that learned how to paint in art class. Carly are 16 ani și este pasionată de artă. Visurile ei de a deveni un pictor recunoscut au fost însă spulberate. A aflat că necruțătoarea boală cu care se luptă de 2 ani și jumătate, o formă de cancer care atacă oasele și țesuturile moi, a început ofensiva finală. We knew that if it came back that we would have a limited amount of time. Un an. Acesta a fost verdictul crunt pe care i l-au dat medicii, timp pe care fata nu vrea să și-l petreacă pe patul spitalului. Cea mai mare dorință ei este să vadă lumea, vis pe care familia nu îl poate îndeplini. Lupta cu boala le-a secat conturile din bancă. Impresionați de drama fetei, colegii și profesorii i-au sărit în ajutor. I think an email went out around to the teachers, and then it just spiraled from there. And then everyone just started finding out. All the kids started putting up posters for me. You see the lunch table. We have the booth set up, and the students are constantly coming in and just throwing in all their money. I have students coming to my room and knocking on my door, wanting to donate money, and it's like an ongoing process. În doar un weekend au fost strânși peste $20.000, iar hărțile și pliantele pe care fata doar le admira până acum o ajută să stabilească itinerariul. She's just been our miracle child so far, and we've just, been so grateful for every day that we've had with her. But now we need to go and get her to places that we just weren't able to take her before. Ultima zi de școală a fetei este astăzi, iar la sfârșitul lunii ea va pleca împreună cu familia în călătoria mult visată, care va fi, de altfel, cea din urmă. Poveste